Senatorul PSD Gheorghe Marin, care a votat pe 20 martie ordonanța guvernului, a afirmat că acest program este asumat în programul de guvernare. Startup Nation vine în sprijinul celor care doresc să-și deschidă o nouă afacere, asigurând maximum 200.000 de lei pentru cheltuielile eligibile. Condiția este ca firma care beneficiază de această schemă de minimis să asigure timp de 3 ani cel puțin 2 angajați cu contract individual de muncă. În România, la ora actuală, 99% dintre companii sunt IMM-uri. 99%. Aceste întreprinderi mici și mijlocii produc 60% din PIB, deci 60% din PIB, și angajează 60% din forța de muncă. Orice stat este chemat, în general, să ia măsuri pentru sprijinirea mediului de afaceri. Așa avem și noi în programul de guvernare și aici vreau să spun că una dintre măsurile pe care le-am avut în programul de guvernare și care deja a fost demarată este sprijinirea de înființării de noi IMM-uri. Și s-a plecat de la ideea că statistică, că în general tinerii absolvenți găsesc foarte greu un loc de muncă, și asta o știm cu toții, și în același timp duc o mare lipsă de disponibilități pentru a intra într-o afacere. Adică n-au suficienți bani, n-au disponibilități ca să poată să lanseze în afacere. Și atunci noi am venit cu încă o măsură de sprijinire a IMM-urilor. Să știți că în România există legislație și există măsuri de sprijin ale IMM-urilor care sunt prevăzute și în legislație. De exemplu, legea 346/2004, care sprijină și stimulează înființarea și dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii, cuprinde o serie de măsuri și noi acum am venit în completare cu ordonanța de urgență numărul 10/2017, care a fost lansată în perioada, deci dacă e numărul 10 înseamnă că e înaintea lui aia, cu 13. Așa, ca să știți când a fost lansată, deci a fost lansată mai înainte de... Și ordonanța 10, care vine așa și spune că lansează un nou program la nivelul Ministerului pentru IMM-uri, Comerț și Mediul de Afaceri și care se numește Startup Nation România. Nu știu dacă ați auzit de el, Startup Nation România. Deci este un program pe care noi ni l-am asumat încă din campania electorală și este cuprins în programul nostru de guvernare și care vine să sprijine înființarea de noi întreprinderi mici și mijlocii. Ce se întâmplă? Prin programul respectiv, cel care dorește să facă, să intre în afaceri, primește 200.000 de lei, asta înseamnă 44.000 de euro, cheltuială 100% pentru cheltuieli eligibile, deci dacă în cadrul acestei măsuri, sunt niște cheltuieli care sunt considerate eligibile și cu acești bani poți să acoperi 100% din aceste cheltuieli eligibile.